Te balonezi? Nu e grăsime, e fermentație care are loc în intestinul tău. Majoritatea femeilor de peste 40 de ani care au balonări și arsuri digestive cară multă toxicitate în ele. Nu vorbim despre grăsime. Ce se acumulează acolo? Proteine nedigerate, mucus dilactate și alimente grele, limfă stagnată, fermentație și gaze prinse. Corpul tău e o mașinărie de autocurățare și detoxificare, dar dacă rinichii, colonul și pielea nu elimină, toate aceste reziduri rămân blocate în tine. Și acea fermentație creează gaze, balonare, presiune și durere. Nu e doar disconfort, e corpul tău care strigă după detox. Vrei ghidul meu gratuit de resetare digestivă? Te ajută să scapi de balonare de 2 kg pe săptămână și să te simți ușoară din nou. Găsești linkul în descriere și în comentarii. Sute de femei de peste 40 de ani l-au folosit deja, fără să numere calorii și fără suplimente.